Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la subiectul zilei. Pentru ediția de astăzi mi-am propus să vorbesc despre ceea ce înseamnă autismul. Mai exact, vom afla care sunt semnele timpurii, ceea ce ar trebui să ne îngrijoreze atunci când vedem diferite semnale la copii, când ar trebui să ne adresăm unui specialist și mai ales cum trebuie să intervenim atât noi ca părinți, cât mai ales specialiștii pentru această afecțiune, unde am văzut că numărul copiilor diagnosticați cu tulburări din spectrul autist crește de la an la an, ceea ce devine o situație destul de îngrijorătoare. Alături de mine am în această seară un specialist, se numește Andreea Chiergă, este psiholog în cadrul Centrului pentru Copii cu Dizabilități Dumbrava Minunată. Bună seara, bine ați venit la noi! Bună seara, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație! Am ales să aduc un specialist alături de noi în această seară, un specialist care lucrează zi de zi cu astfel de copii cu autism, cu deficit de atenție, pentru că ne va spune exact cum se intervine în astfel de cazuri, dacă există șanse de vindecare, pentru că am văzut foarte mult că se vorbește de vindecare, ceea ce este parțial fals, și ne va explica exact doamna psiholog de ce. Însă pentru început să o luăm cu o definiție, să spun așa, autismului. Ce este de fapt acest autism? Tulburarea de spectru autist este o tulburare pervazivă de dezvoltare ce se caracterizează prin deteriorarea severă a diverselor arii de dezvoltare, printre care pot să enumăr aria limbajului, aria cogniției, autonomiei personale, de joc și socializare, pe parte motorie, iarăși sunt deficiențe, dar sunt afectate și abilitățile de adaptare la medii și persoane noi. Este o afecțiune relativ nouă, așa, și la noi în țară. Până în trecut nu prea știam noi ce este acel autism. Vedeam că un copil nu reacționează întocmai ca ceilalți. Spuneam că poate are un handicap. Exact, unii părinți mai mergeau la medic. Medicul poate de multe ori le prescria ceva mai pentru o liniște, mai pentru un somn mai odihnitor, dar totuși părinții vedeau că ceva nu este în regulă, dar nici eu nu știam ce este acest autism. Cam de când a început el așa să fie cunoscut, să ajungă și la noi în țară această afecțiune, sub această denumire, de fapt? Sunt ceva ani de când se folosește termenul de autism, numai că datorită faptului că în ultimii ani sunt foarte multe cazuri, atunci a devenit, să spun așa, termenul mult mai popular. Și oamenii sunt mai informați. Sunt și specialiști mai mulți acum la noi în țară. Din păcate, această afecțiune, dacă pot să o numesc așa, da, nu poate fi determinată și eu din timpul sarcinii, așa cum se mai întâmplă cu sindromul Down sau cu alte afecțiuni, ci după naștere, cam la cât timp putem vedea aceste semne? Vorbim de semne timpurii, vorbim de niște semnale pe care ar putea să ni le dea chiar un copil de câteva luni? Da, la anumiți copii se pot observa anumite semne încă din perioada sugară a copilului, însă sunt și cazuri foarte des întâlnite în care un copil evoluează foarte bine și normal până în jurul vârstei de 2 ani, însă familia poate observa că brusc copilul înregistrează un regres, ori nu mai reacționează atunci când este strigat sau își pierde achizițiile pe care le-a făcut în sfera limbajului expresiv. Cu alte cuvinte, tot ceea ce spunea el până atunci, mama, tata, apa, papa sau mai știu eu ce limbaj dezvoltase el, e posibil să nu mai știe deloc să se exprime? Exact, exact. Adică, efectiv, sunt pierdute toate achizițiile pe care le-a făcut copilul până în acel moment. Spuneați dumneavoastră că chiar și din perioada aceea de bebelușie ne putem da seama dacă într-adevăr copilul are ceva probleme de acest gen. Cam care ar fi semnalele care ne indică probleme? În perioada sugară putem observa faptul că un copil nu urmărește cu privirea adultul, nu răspunde atunci când este strigat, nu întoarce nici măcar capul. Majoritatea părinților au tendința de a merge în primul rând cu copilul la consult, deoarece au impresia că acesta nu aude. Lucru total eronat. Deci asta ar fi un prim semnal? Copilul este mai agitat, pentru că în majoritatea cazurilor apar și probleme, tulburări ale somnului și ale alimentației.
În sensul că bebelușul refuză să sugă la sân sau exact, biberon sau exact, cu ce este el hrănit exact, în momentul respectiv da, sau are da. Un somn agitat și atunci ar trebui să... Bine, acum n-aș vrea să cădem într-o extremă și să creadă toți părinții care ne urmăresc că bebelușii care nu dor foarte bine sau care nu se hrănesc foarte bine. Bineînțeles. Nu este cazul să ne alarmăm, dar este important ca atunci când observăm modificări în comportamentul copilului sau un comportament atipic la copil, să ne adresăm unui medic specialist sau unui psiholog pentru o evaluare. Și putem merge cu un copil așa mic, vorbesc de câteva luni, la un psiholog sau la un specialist care să-l poată evolua? Există teste specifice? Da, în ultimii ani chiar au fost diagnosticați copii mult mai timpuriu, chiar în jurul vârstei de un an și jumătate, 2 ani. Lucru favorabil, deoarece o intervenție terapeutică cât mai timpurie crește șansele de recuperare a unui copil diagnosticat cu autism. Deci cu cât mai repede, cu atât mai bine, exact. Cum s-ar spune. Exact cum spuneam și eu la începutul emisiunii, aici nu putem vorbi despre o vindecare a autismului. Asta este clar. Specialiștii până acum n-au descoperit nici măcar o cauză, din câte știu eu, a autismului, ceea ce determină autismul. Și mă gândesc că neștiind cauza, automat nu știu niciun tratament. Deocamdată nu prea se dau tratamente medicamentoase, din câte știu eu, pentru autism. Este adevărat? Este adevărat. Când nu ne referim la termenul de vindecare, dar ne referim la termenul de recuperare, tocmai de aceea este foarte important să mergem cu copilul și să la medicul specialist sau la psiholog, așa cum am menționat, să stabilească un diagnostic cât mai precoce. Deocamdată, ca și metodă de tratament, este și tratamentul medicamentos, dar sunt terapiile care sunt de diverse tipuri și o să le enumăr. Până ajungem acolo, am văzut că se vorbește de 3 caracteristici comune ale copiilor autiști. Care ar fi aceste caracteristici comune? Care sunt mai multe caracteristici, de fapt sunt simptome ce fac parte din spectrul tulburării de autism. Și am să enumăr câteva, așa cum spuneam, copilul nu este prezent, nu răspunde la nume atunci când este strigat, nu întoarce nici privirea, nici nu stabilește contact vizual sau nu îl menține în timpul conversației sau al activităților. Prezintă un hiperactivism, o agitație psihomotorie care variază, poate să fie mai accentuată sau mai puțin accentuată. Sunt prezente și observabile stereotipii, fluturatul din mâini, mersul pe vârfuri, învârtitul, aliniatul obiectelor, tulburări ale alimentației, ale somnului, problemele comportamentale, ce au și rol de comunicare, problemele de limbaj, se pot observa deficite ale limbajului, întârzieri în dezvoltarea limbajului sau chiar absența limbajului. Am vorbit noi de câteva semne ale autismului pe care le putem detecta chiar și de la vârste foarte, foarte mici. Însă, pe lângă aceste, să spunem, după ce vedem că practic copilul nostru parcă nu prea reacționează, avem tendința un pic să ne uităm și să comparăm, știu eu, cu alți copii de prin jurul nostru, mai întrebăm o rudă, o prietenă, ceva, copilul tău face așa, a făcut, la un dat începem să ne punem un semn de întrebare. Cam când ar fi cel mai potrivit să mergem la un specialist și cum face specialistul să-și dea seama? Există teste specifice? În primul rând, atunci când observăm un comportament atipic sau când observăm că un copil nu se dezvoltă normal, trebuie să ne adresăm medicului specialist. Acesta îl va testa. Se aplică într-adevăr teste, sunt teste specifice. Ne puteți da câteva exemple? Nu știu, când vine cineva acolo într-un cabinet, ce se întâmplă cu copilul? Să nu se sperie cineva să creadă că cine știe ce analize complicate. Nu se fac analize. Copilul este evaluat din punct de vedere cognitiv, din punct de vedere al limbajului, din punct de vedere comportamental. Sunt adresate părinților întrebări, un interviu cu un scurt istoric cu anamneza copilului. Și cam, în principiu, diagnosticul este stabilit de către medicul specialist, dar evaluarea se face împreună cu psihologul. Deci primul cabinet la care ar trebui să meargă un părinte care observă și eu diferite probleme este un psihiatru de copii? Un medic psihiatru sau un neuropsihiatru.
Deci acolo ar fi primul pas pe care trebuie adică prima ușă la care ar trebui să bată niște părinți care observă diferite probleme. Exact. Am înțeles că există mai multe feluri de autism, să spun așa. Vorbesc un pic plastic ca să înțeleagă toată lumea. Ne puteți da câteva exemple ce înseamnă mai multe feluri de autism? Așa cum am spus, tulburarea de spectru autist este o tulburare pervazivă de dezvoltare. Din tulburarea pervazivă de dezvoltare mai fac parte și alte diagnostice, cum ar fi sindromul Rett, Asperger sau tulburarea dezintegrativă a copilăriei. Sunt împărțite pe mai multe categorii, tocmai de aceea trebuie o evaluare, este necesară o evaluare mai complexă pentru a se stabili clar un diagnostic. Evaluarea se face în mai multe etape, adică nu... chiar în trei etape sau mai multe, în funcție de cum răspunde copilul. A, înțeleg că el după ce vine la o evaluare psihiatrică, să spun așa, după aceea ajunge, se recomandă ceva să consulte un psiholog, gen dumneavoastră, după ce luați copilul în primire, să spun așa, îl parcurgeți prin mai multe etape, îl treceți prin, ca să stabiliți, mă gândesc, și un grad de afectare? Exact. În general, evaluarea se face la nivel de echipă. Și copilul, așa cum am menționat, este evaluat pe mai multe paliere de dezvoltare și în funcție de ceea ce se observă, că se folosește și metoda observației și a interviului cu familia, dar se aplică într-adevăr și teste specifice, atunci decizia este luată la nivel de echipă și se stabilește diagnosticul. De cele mai multe ori, diagnosticul de autism vine însoțit și de alte diagnostice asociate, cum ar fi cel de întârziere mentală, care poate varia de la ușoară la profundă, sau un diagnostic asociat de tulburare hiperkinetică și de atenție ADHD. A, tocmai de aceea spuneți dumneavoastră că sunt mai multe etape prin care trebuie să treacă copilul, ca să știți exact de ce suferă, ca apoi să aplicați o terapie care se potrivește pentru afecțiunile lui. Dacă exact. E doar autist, dacă e și cu tulburare de atenție și așa mai departe. Mai exact, cred că cumva stabiliți un grad de afectare a autismului, nu? Al copilului, să vedeți cât de grav e. Că mă gândesc că și aici e ca și în bolile celelalte. Vedeți cât de gravă este tulburarea. Dacă e mai ușor, vă puteți înțelege oarecum cu copilul sau nu și să interveniți cât mai ușor. Dacă, spun eu, prezint o formă medie, automat și terapia, mă gândesc că este diferită, și dacă Doamne ferește, sunt și cazurile acestea cu o afectare destul de serioasă, mă gândesc că acolo este și mai mult de lucru. Bineînțeles, oarecum pregătiți și părinții, să spun așa. Mă gândesc că după ce faceți această evaluare a copilului, aveți un dialog, o discuție cu părinții în care le spuneți cam cum stau lucrurile în cazul copiilor lor și cam ce e de făcut. În general, părinții vin afectați, sunt afectați și trec printr-un șoc emoțional și prin diverse etape de negare, de furie, de neacceptare, chiar și prin episoade depresive, fapt ce amână într-un fel și procesul de recuperare al propriilor copii, bineînțeles că nu este ceva voit din partea acestora. După evaluarea aceasta inițială pe care noi o facem, de exemplu, în cadrul centrului, se face o evaluare complexă a copilului, iar după această evaluare complexă se face un program personalizat de intervenție, pentru că, deși simptomele sunt aceleași, acestea variază de la copil la copil. Unii copii pot prezenta anumite simptome, în timp ce alții nu. Alții pot fi mai afectați, alții pot fi afectați mai ușor. Dumneavoastră sunteți psiholog în cadrul centrului Dumbrava Minunată. Este un centru relativ nou, cred că din 2016-15, mai devreme? Da, mai devreme. Este singurul centru specializat, din câte știu eu, de la noi din județ, fix pe afecțiunile acestea. Știu că înainte se lucra și cu acești copii, dar cumva amestecat și cu alte tulburări. Acum acesta este un centru dedicat lor. Practic, părinții nu ar trebui cumva să-și piardă speranța, dacă ne referim la ce spuneați dumneavoastră mai devreme, că de multe ori trec prin acea etapă de negare, le este foarte greu să accepte, când acceptă cad în panta asta a depresiei. Însă aș vrea să-mi spuneți
Când ar trebui să ajungă un părinte la dumneavoastră, la Dumbrava Minunată, și la ce să se aștepte? Ce găsește acolo? Cât de multă deschidere? Cât de multă comunicare? Și mai exact, ce se întâmplă cu copilului? Cum poate fi lăsat acolo? Dacă poate fi lăsat o zi întreagă, câteva ore? Dacă programul este cam ca la grădiniță, respectiv școală? Uh-huh. Aș vrea să-mi descrieți puțin activitatea okay. din Dumbrava Minunată. Centrul se axează în general pe recuperarea copiilor cu autism, însă ne ocupăm și de copiii diagnosticați cu ADHD, sindrom Down sau alte tulburări de dezvoltare. Pentru a beneficia de o evaluare, pentru că acesta este un prim pas pentru a beneficia de serviciile noastre, familia trebuie să depună o cerere scrisă ori la centrul nostru, aflat pe Bulevardul Nicolae Bălcescu, ori la Direcția de Asistență Generală și Protecția Copilului Buzău. În urma acestei cereri, o să programăm familia pentru a fi să vină împreună copilul pentru a putea fi evaluat copilul. Este o evaluare inițială făcută la nivel de echipă formată din specialiști. La evaluare se va stabili, copilul va avea un timp de acomodare, va fi evaluat pe toate ariile de dezvoltare, pornind de la cogniție, limbaj, se vor adresa întrebări familiei sau reprezentantului legal prin care să lămurim anumite aspecte legate de anamneză, de diagnosticul, pentru că majoritatea vin într-adevăr la noi cu un diagnostic pus de medicul specialist, însă nu sunt foarte informați cu privire la acest diagnostic, așa că încercăm chiar și în cadrul evaluării să îi oferim părintelui informații cu privire la diagnostic, dar și cu privire la procesul de recuperare al copilului. Centrul oferă servicii atât în regim centru de zi, cât și în regim ambulator, servicii de tip asistență medicală, asistență socială, evaluare, reevaluare și asistență psihologică, servicii educaționale, de logopedie, cele educaționale sunt și la nivel de grup și individual, dar și pentru pregătirea copiilor în plan preșcolar. De ce insist cu acest rol al părinților? Pentru că înțeleg că este foarte important în ceea ce privește, să spun așa, pașii pozitivi pe care îi face un copil cu autism sau cu alte tulburări de acest gen. Când vin la dumneavoastră părinții pentru prima dată să vă ceară ajutorul, cam ce vă întreabă? În primul rând, majoritatea copiilor, nu, de fapt nu majoritatea copiilor, sunt copii cu autism verbali și non-verbali. Majoritatea, și dacă au dezvoltat limbajul, este un limbaj sărăcăcios, deficitar, și atunci familia este axată foarte mult pe aria limbajului, însă încercăm să le explicăm că nu doar aceste arii sunt afectate, ci și celelalte arii. În primul rând încercăm să lămurim părintele cu privire la diagnostic, cu privire la situația actuală a copilului și la nivelul acestuia de dezvoltare. Ei mă gândesc că, în primul rând, vă întreabă, domnule, de ce i s-a întâmplat copilului meu asta? Da, încercăm să le spunem că nu s-au descoperit încă cauzele apariției autismului, încă se fac cercetări cu privire la acest aspect. Ceea ce împiedică este tocmai faptul că simptomele variază de la individ la individ și practic nu doar un factor este cel care cauzează apariția autismului. Încă nu s-au făcut descoperiri cu privire la cauzalitatea diagnosticului. Înțeleg din tot ceea ce îmi povestiți dumneavoastră, atunci când vine vorba de activitate de la Dumbrava Minunată, că până la evaluarea copilului mai mult faceți acorda, să spun așa, și servicii, asistență psihologică părinților. Servicii de consiliere. Da, pentru că e clar că părinților le este foarte greu să accepte, mai ales că mulți au tendința probabil să dea repede o căutare pe Google și atunci văd toate articolele scrise despre autism. Se știe că este ceva ce deocamdată nu are vindecare. Și normal că mulți se gândesc ce mă fac, toată viața va trebui să am grijă de copil, el nu va putea duce o viață normală. Și mă gândesc că printre primele întrebări care vă sunt adresate, copilul meu va avea vreodată o viață normală ca ceilalți și eu, când va ajunge la vârsta adultă, va putea să-și îndemeze o familie, să meargă la un serviciu. Mă contrazice sau din contră susține și acest? Da, vă aprob. În general, tocmai asta este și ideea, să venim în sprijinul părinților, să informăm corect cu privire la diagnostic, să discutăm concret pe cazul copilului,
Tocmai de aceea și programul se face în funcție de nivelul fiecărui copil, de potențialul acestuia. Nu încercăm să ne precipităm, să spunem că într-o lună, două, acesta va fi recuperat. Procesul de recuperare variază de la copil la copil. Un copil poate să facă achiziții într-un ritm mai rapid, altul într-un ritm mai lent. Depinde cât este de afectat și de diagnosticile asociate despre care vorbeam, dacă sunt prezente sau nu. Și atunci încercăm să le explicăm că acest proces de recuperare necesită și multiple ore de terapie, implicarea familiei, care este foarte importantă, familia având rolul de a continua activitățile pe care noi le prezentăm și pe care noi le explicăm, de a consolida în familie și în diverse medii și de a generaliza aceste achiziții și să continue activitățile și în alte medii, nu numai în mediul de grădiniță sau în mediul familial. Cu alte cuvinte, spuneți dumneavoastră că nu este suficientă doar terapia pe care o desfășurați dumneavoastră cu copiii în Dumbrava Minunată, ci și atunci când sunt luați acasă și merg în mediul lor familiar, părinții trebuie să lucreze permanent. Deși implicarea părinților este una continuă, să spun așa. Bine, cum ar trebui să fie și în partea, în cazul copiilor normal, la urma urmei, dar mă gândesc că aici e nevoie de o atenție sporită și permanentă. Este adevărat că misiunea părinților de copii cu autism nu este una tocmai facilă, asta e realitatea și e greu, da. Este clar că este foarte greu, dar mă gândesc că sunt motivați de faptul că ajutorul lor ar putea fi, nu știu, un pas înainte spre evoluție. Exact. Tocmai pentru a veni în sprijinul părinților copiilor diagnosticați cu autism, noi avem la nivel de centru și un program numit Școala Părinților, ce este susținut de către psihologii centrului, în care părinții beneficiază de o informare corectă cu privire la diagnostic, li se explică inclusiv și metodele de intervenție terapeutice. Deci exact ce spuneam, că lucrați și cu părinții ca să ajutați mai departe, până la urmă tot spre binele copilului, că asta ar fi numitorul comun. Spuneam eu mai devreme că părinții de regulă sunt convins că vă întreabă dacă al lor copil va putea duce o viață normală după ce a fost diagnosticat cu autism, dacă va putea duce o viață normală după o anumită perioadă de terapie și așa mai departe. Acum vă întreb eu, realmente vorbind, poate un copil diagnosticat cu autism să aibă o viață normală atunci când ajunge la vârsta adultă? Sau care sunt factorii de care depinde acest lucru? Contează foarte mult ca un copil să fie diagnosticat cât mai timpuriu, intervenția să fie făcută cât mai timpuriu, pentru a putea avea șanse cât mai mari de recuperare și de a se apropia de o viață cât mai autonomă, independentă, spre normalitate, am putea spune. Și atunci, noi, de exemplu, la nivel de centru, chiar am efectuat un studiu de caz, am împărțit copii pe două grupuri, grupul format din copii care au beneficiat de terapie specifică la o vârstă cât mai fragedă, dar și un grup de copii care au fost diagnosticați ori mai târziu, ori datorită faptului că familia, neacceptând diagnosticul, a solicitat ajutor de specialitate când copilul avea, de exemplu, peste vârsta de 5 ani. Și atunci, automat, că un copil cu o vârstă înaintată, care este și mult mai afectat și are și un diagnostic asociat de întârziere mentală, chiar severă, face progrese mult mai întrunind mult mai lent și mult mai greoi față de un copil la care s-a intervenit, de exemplu, de la vârsta de 1 an și 8 luni. Există o vârstă ideală, să-i spun așa, de la care ar fi bine să înceapă terapia un astfel de copil, adică după ce vine diagnosticul, știu eu, până în 3 ani, peste 3 ani? Cu cât mai devreme, cu atât mai bine. Și dacă să spunem că un copil este diagnosticat până în jurul vârstei de 2 ani, este bine ca familia să solicite ajutor de specialitate, respectiv intervenție terapeutică. Pe lângă terapiile și activitățile pe care le faceți dumneavoastră cu copiii cu autism, este indicat ca acești copii să meargă și în învățământul de masă, chiar și în grădinițele obișnuite? Poate ajuta, nu știu, în evoluția lor sau, din contră, s-ar putea să-i afecteze? Că mă gândesc că ei nu pot lucra ca și ceilalți copii. Nu știu, cum se face recomandarea? La nivel de centru, tocmai aceea avem și servicii tip centru de zi, unde se oferă chiar și servicii de masă, mic dejun și prânz, în care copilul
învață efectiv regulile de igienă personală și de autoservire. Este timpul acum, doamnelor și domnilor, să luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim în câteva minute. Am revenit din pauza de publicitate și vă reamintesc că alături de mine am pe Andreea Gherca, psiholog în cadrul Centrului pentru Copii cu Dizabilități Dumbrava Minunată. Pe parcursul primei părți a emisiunii noastre, doamnă psiholog, am vorbit despre ceea ce înseamnă autismul, despre semnalele timpurii ale acestei boli, am vorbit și despre această acceptare pe care ar trebui să o arate până la urmă părintele, pentru că el joacă rolul cel mai important în ameliorarea simptomelor pe care le are copilul. Acum aș vrea să vorbim și am atins și câte ceva din ceea ce faceți dumneavoastră acolo la Dumbrava Minunată și vă întrebam eu dacă, cu ajutorul dumneavoastră și al părinților, copiii diagnosticați cu autism pot fi integrați în învățământul de masă. Mă refer atât la grădinițe cât și la școli. Centrul nostru are ca și obiectiv, pe lângă recuperarea copiilor diagnosticați cu autism, dar și cu alte tulburări de dezvoltare, și integrarea acestora în învățământul de masă, însă cu mențiunea că aceasta se face progresiv. Copiii sunt integrați progresiv în grupuri mici, de 8, maxim 10 copii la nivelul centrului nostru, dar desfășurăm și activități în afara centrului, având parteneriate cu grădinițele sau școlile din învățământul de masă, unde copiii desfășoară activități periodic și sunt învățați comportamente funcționale. Dar un copil cu autism poate sta el 4, 5, 7, 8 ore la cursuri, cum stă un copil obișnuit? Învață progresiv. Tocmai aici, asta este și ideea, că învață progresiv, noi venim în sprijinul lor. Pornim de la sarcini ce au ca durată și complexitate mai redusă și acesta treptat va învăța cum să se susțină într-o sarcină pentru o perioadă mai lungă de timp. Este adevărat ce se spune că copiii cu astfel de tulburări au aplecare și învață anumite lucruri așa, poate, nu știu, învață geografie foarte bine sau matematică foarte bine, adică manifestă, știu eu, așa un nivel ridicat de inteligență într-un anumit domeniu, într-o anumită materie. Depinde. Copiii cu autism au abilități unice, într-adevăr, însă depinde foarte mult cât de afectat este și dacă are și un alt diagnostic asociat de întârziere mentală sau nu. Dar da, sunt copii care au înclinații către anumite și au mai dezvoltate anumite abilități. Pe lângă această parte de acceptare, că revenind tot la implicarea părinților, că pe lângă rolul dumneavoastră, clar că mai important sunt părinții. Dumneavoastră sunteți specialiști, veniți și aplicați ce ați învățat în școli. Însă, revenind, părinții sunt foarte importanți. Aș vrea să-mi spuneți puțin și despre răbdarea pe care trebuie să o aibă părinții până când ajung să vadă primele rezultate și care ar fi aceste prime rezultate, adică cum ne dăm seama că copilul evoluează pe parcursul acestei terapii. În primul rând, așa cum am menționat, copiii beneficiază de un program de intervenție personalizat, de un program de recuperare în funcție de necesitățile și nivelul copilului de dezvoltare. O primă fază este partea de preterapie, în care copilul învață să stea așezat la măsuța de lucru, îi dezvoltăm atenția, stabilim contactul vizual, învățăm și dezvoltăm de fapt sau îmbunătățim abilitățile de imitație la cerere, abilitățile cogniției și ale limbajului, însă toate aceste lucruri sunt luate treptat, împărțite în sarcini cât mai mici. Părintele are acces la obiectivele propuse de către specialist, în general obiectivele sunt propuse și împreună cu părintele. Întotdeauna părintele este informat, dar, așa cum am menționat, trebuie să aibă răbdare, pentru că anumiți copii pot înregistra progrese într-un ritm mai rapid sau într-un ritm mai lent.
Când vorbim de recuperare, știu că există niște terapii specifice pentru aceste tulburări. Aș vrea să ne spuneți câte ceva. Știu că există o terapie ABA, dacă nu mă înșel. Acesteia îi se mai adaugă și lecții de logopedie, kinetoterapie. Știu și la Dumbrava Minunat aveți acolo foarte multe încăperi, fiecare cu specificul ei, cu activitatea ei în care trebuie să duceți copiii pe parcursul unei săptămâni sau unei zile. Aș vrea să ne spuneți cam în ce constau aceste terapii și cât de invazive, să spun, sunt. În recuperarea copilului cu autism, ca și metodă de tratament, să spunem așa, există partea farmacologică, partea tratamentului medicamentos și partea de terapie. Pornim de la o paletă largă, destul de largă de terapii, terapia cognitiv-comportamentală și de comunicare, ludoterapie, meloterapie, terapia logopedia, dar terapia ABA, ne axăm mai mult pe terapia cognitiv-comportamentală și de comunicare ABA. Practic, acest tip de terapie vine în sprijinul copilului. Încercăm să modificăm, să modelăm comportamentele indezirabile, eliminând anumiți stimuli din mediu, pentru că unii copii sunt hipo sau hipersensibili și la stimuli senzoriali. Și atunci acest tip de terapie este cel care a dat rezultate până în prezent și ne axăm mai mult pe terapia cognitiv-comportamentală. Aceasta cam în cât timp se văd rezultatele așa? Tocmai de aceea vă întrebam. Sau ce ar trebui să vadă părinții ca să-și dea seama că... Bine, părinții sigur își vor da seama dacă copilul abia vorbea 5 cuvinte și acum spune 10, clar este o evoluție și se va încânta. Programul este împărțit pe arii. Luăm separat aria cogniție, aria de limbaj, vedem dacă copilul are sau nu achiziții, îi punem obiective și atunci părintele automat va observa. Să spunem că în decursul la 6 luni a avut ca și obiectiv să stabilească contactul vizual, să identifice obiectele din mediu, să răspundă la comenzi simple, la cerere, automat că părintele va observa schimbări în comportamentul copilului. Există și aceste cazuri dezamăgitoare, le-aș spune eu, în care să aveți o evoluție foarte bună cu un copil și să vedeți cum face evoluții pe toate aceste paliere de care spuneți dumneavoastră și comunică mai bine și reacționează mai bine și la un moment dat totul să se năruie, pentru că am auzit și aceste situații. Această terapie, clar, nu e pasul spre vindecare, ci spre ameliorare. Exact. S-a întâmplat și să lucrați foarte bine cu un copil și la un moment dat să se șteargă totul? Se întâmplă, da, tocmai de aceea este important ca metodele terapeutice să fie continuate și acasă de către familie, să nu existe întreruperi. Practic, terapia și procesul de recuperare al copilului cu autism este permanent. Întotdeauna va avea nevoie de sprijin și de ajutor, tocmai pentru a împiedica o involuție. Și cam cum reacționează părinții? Bine, intuiesc răspunsul în aceste situații, când văd așa că până acum era bine, ne comunică cu dumneavoastră și le spuneți, da, uitați, am învățat să fac asta, am învățat asta, pentru că din ce îmi povestiți dumneavoastră, înțeleg că copiii ăștia lucrează de la cum să se spele pe mâini, cum să țină o linguriță, o furculiță, cum să ducă mâncarea la gură, pentru că ei efectiv nu știu să facă treaba asta. Exact. Și e posibil ca mâine când se trezește să nu mai știe nimic din toată treaba asta. Cam cum privesc părinții, cam cum primesc o astfel de veste? Automat că intervin iarăși etape de neacceptare, chiar episoade depresive, să spunem așa, în cazul anumitor părinți, însă rolul nostru este de a veni și în sprijinul lor, reluăm obiectivele ori de câte ori este necesar sau insistăm asupra lor până ce acestea sunt bine generalizate. Deci există și posibilitatea să o luați de la capăt, de la zero, nu? Da, cu un copil. Da, da. Chiar dacă ați mers câteva luni bune și ați văzut o evoluție, nu? Da. Vorbeam despre ceea ce înseamnă forme de autism la copii, însă știu că există simptome și în cazul adolescenților și chiar și în cazul adulților. Dar cum ajung ei până aici? Sau cum se poate ajunge? Mă refer că, sau cum ne dăm seama, de exemplu, că un adolescent are autism sau un adult? Pot fi prezente doar elemente de spectru autism, ceea ce înseamnă că un copil este mai puțin afectat. Și atunci, automat, ne dăm seama mai târziu. Dar asta înseamnă că acel copil nu a avut un alt diagnostic asociat. Și unii adulți care au autism pot avea o viață normală și o carieră, o familie?
Depinde foarte mult de cât de devreme se intervine, de cât de recuperat este copilul. Noi încercăm prin terapie să ajutăm copilul să ducă o viață cât mai independentă. Dar acum depinde, depinde mult de achizițiile pe care el le face până la perioada adultă. Dar există șanse, trebuie să dăm speranțe până la urmă și părinților că se poate ajunge și aici și că nu vor fi neapărat. Sunt cazuri și cazuri. Tocmai de aceea depinde foarte mult cât de afectat este copilul. Da, sunt cazuri și cazuri. În general, copiii sunt recuperați, sunt integrați în școlile și în învățământul de masă. Spuneați dumneavoastră la un moment dat că autismul de multe ori nu prea vine singur, mai vine la pachet și cu alte turburări, dar aș vrea să ne spuneți cam la ce s-ar mai putea aștepta un părinte pe lângă autism, ce ar mai putea observa la copil sau ce diagnostic ar mai putea primi copilul. Pe lângă diagnosticul asociat de tulburare de spectru autism, mai putem întâlni și tulburare de dezvoltare din punct de vedere al atenției și al hiperactivității, ADHD-ul, care afectează foarte mult capacitatea de atenție și concentrare a copilului. Putem observa ca și simptome, să le spunem, un comportament impulsiv, agresiv. Aceștia sunt în continuă mișcare, sunt extrem de neliniștiți, nu se feresc de pericole, sunt distrași cu ușurință de stimuli din jur. Aici e așa, acest ADHD e cumva cu două tăișuri, din câte dau seama, că mai sunt și copii care sunt ei energici din fire, da, dar nu da. Trebuie să ne îngrijorăm dacă îl vedem că nu prea că e neastâmpărat copilul, cum spunem, ci mai sunt anumiți factori care totuși ne indică clar un ADHD. Exact, în general sunt prezente anumite probleme de tip comportamental. Copiii dezvoltă un comportament de tip opoziționist foarte accentuat, cu manifestări dezadaptative și vorbeam și de manifestările auto- sau heteroagresive. Iar și aceștia prezintă și dificultăți în respectarea regulilor, chiar a regulilor de bază, simple. Am înțeles că foarte afectați în acest caz ar fi copiii care provin din familii mai dezorganizate, unde a mai fost la mijloc, știu eu, poate o despărțire a părinților sau, știu eu, un mediu mai tensionat în care a trăit. Da, dar nu este o regulă acest aspect. De obicei, cam la ce vârstă debutează această tulburare? Cum? În general, debutează înaintea vârstei școlare, preșcolare, școlare, cam atunci. Atunci când el este la grădiniță și probabil trebuie să stea la o măsuță să desfășoare activitățile. Nu are răbdare, se foiește tot timpul, se ridică frecvent de pe scaun, este atent la lecții, refuză să participe, vorbește în continuu pentru a atrage atenția. În acest caz există o vindecare, să spun așa, puteți calma foarte mult simptomele acestea astfel încât să poată să stea la școală atât cât este necesar? Se ameliorează tot prin intervenție terapeutică, respectiv prin terapia cognitiv-comportamentală și prin tratament medicamentos, dacă medicul specialist recomandă și prescrie. Ce este această terapie cognitiv-comportamentală de care spuneți dumneavoastră? Cam în ce constă ea? Constă în modelarea, modificarea comportamentelor indezirabile, practic vine în sprijinul copiilor de a învăța pas cu pas și de a secvențializa anumite etape. Există șanse de tratare, să spun așa, ADHD-ului fără, de la sine, fără să intervină un specialist? În general, odată cu vârsta, este adevărat că problemele de atenție se mai diminuează sau problemele comportamentale, dar totuși, dacă nu este intervenit terapeutic la timp, apar și probleme comportamentale mult mai grave datorită acestui diagnostic. Aici putem vorbi tot așa de un rol foarte important al părinților? Da, familia constituie rolul principal în ameliorarea acestor simptome, pentru că sunt necesare și la nivel familial stabilirea de anumite reguli. Am mai văzut în aceste cazuri, când și eu de obicei am văzut cadrele didactice, observă foarte bine dacă un copil are deficit de atenție, exact de ceea ce spuneam eu mai devreme, că îi așează la o activitate, la o măsuță sau într-un semicerc, cum se lucrează în mediul preșcolar, uh-huh. Și copilul își vede de ale lui, nu este la grămadă cu ceilalți colegi.
Și sunt cadre didactice foarte bine pregătite, observă astfel de comportamente și de obicei informează părinții și le sugerează că ar fi util un control, mă gândesc la un specialist. Dar cei mai mulți am văzut că neagă cum că al lor copil ar avea o problemă. Cât de mult poate fi amânat acest moment de a merge la un psiholog? Și cât de mult este afectat copilul când tot amâni să mergi undeva cu el ca să ți se spună de către un specialist, într-adevăr, copilul tău are o tulburare de atenție și că trebuie intervenit. Se îngreunează cumva partea asta de ameliorare a simptomelor cu cât amânăm noi mai mult părinții până ne automat acceptăm? Se îngreunează, este normală totuși reacția familiei, pentru că la fel ca și în cazul autismului, părintele trece totuși prin diverse etape de negare, de refuz, de neacceptare. Este important să meargă totuși să ceară o părere, chiar dacă poate nu este vorba nici de autism, nici de ADHD, totuși e bine să mergem să cerem părerea unui specialist, să evaluăm copilul din toate punctele de vedere și să intervenim, dacă este cazul, să intervenim terapeutic cât mai timpuriu. Cu cât aflăm mai devreme, cu atât este mai bine, la fel și în cazul diagnosticului de ADHD. Am văzut că cei mai mulți spun că copilul meu are o personalitate foarte puternică. Da. Putem vorbi de personalități așa la vârste fragede sau e doar o scuză pe care, nu știu, de care ne place nouă părinților să ne folosim ca să spunem că ai noștri copii sunt așa deosebiți față de restul. Până nu se stabilește un diagnostic, practic este normal ca și familia totuși să reacționeze în acest mod și să găsească diverse argumente. Aș vrea, acum că ne apropiem oarecum de finalul emisiunii, să facem un mic rezumat a ceea ce am vorbit ca să înțeleagă părinții cât mai bine, care poate sunt așa în dubiu, poate au un copil mic și văd că parcă nu reacționează, parcă cam să o luăm așa, să facem exact cum spuneam un rezumat. Deci putem vedea semnele autismului de la vârsta asta foarte mică, de până într-un an, și vorbeam noi aici de o hiperactivitate până la urmă din partea copilului, adică lipsă de somn, nu prea mănâncă, cam astea sunt semnele. Da. Aș vrea să-mi faceți dumneavoastră un rezumat așa pe etape de vârstă ca să își dea seama exact părinții ce ar trebui să facă. În general, așa cum ați menționat și dumneavoastră, simptomele apar cam în jurul vârstei de 2 ani, 4 ani, timpul în care se stabilește și diagnosticul. Este important nu să ne alarmăm, dar dacă observăm modificări în comportamentul copilului, ceva ce este atipic, sau dacă acesta nu reacționează la strigarea numelui, nu are dezvoltată o capacitate de imitație, să ne adresăm unui psiholog clinician sau unui medic specialist pentru a evalua copilul. Aș vrea să-mi spuneți puțin și despre alimentație, nu știu dacă am vorbit noi. Am spus refuză biberonul, apoi când ajunge la vârsta diversificării, acceptă acele alimente sau nu prea? Sunt mulți copii diagnosticați cu autism care într-adevăr au probleme de alimentație, alimentația lor fiind selectivă, tocmai și datorită hipersensibilității senzoriale. Apoi, când ajunge la vârsta preșcolară, cum facem cu el? Îl înscriem în acea grădiniță de masă sau întâi ar fi bine să venim la Dumbrava Minunată? Este bine ca un copil să o ia treptat, să înceapă cu preterapia dacă este necesar și apoi cu o terapie specifică, cu un program bine structurat în funcție de nevoile copilului, să fie integrat în grupuri mici de copii unde va învăța comportamentele funcționale și ulterior ne putem gândi la o integrare în grădinița sau în învățământul de masă. Și din nou aș vrea să punem accent pe rolul părintelui, pentru că aici e clar că rolul părintelui și implicarea sa fac, cred că, 50% din evoluție. Datorită faptului că familia practic își petrece cel mai mult timp cu copilul, automat este necesar ca aceștia să continue activitățile și acasă. Nu trebuie să fii neapărat un terapeut pentru copilul tău, dar poți generaliza și consolida achizițiile în cadrul familiei sau în alte medii, pentru că până la urmă terapeuții din centru nu pot merge cu copilul și acasă. Sigur că da, și până la urmă nu trebuie să-și pierdă speranța atunci când copilul primește un astfel de diagnostic, pentru că acum există centre specializate, cum este Dumbrava Minunată, există nenumărați specialiști care știu exact cum să
acționeze pentru binele copilului și există până la urmă o rezolvare. Nu o vindecare, dar o rezolvare într-o oarecare măsură, cu siguranță există. Nu ne referim într-adevăr la o vindecare, nu folosim acest termen, însă vorbim de o recuperare a copilului cu autism. Majoritatea copiilor sunt recuperați și integrați în societate și în învățământul de masă, dar trebuie multă răbdare. Da, deci asta e cuvântul cheie, răbdare. Și o intervenție terapeutică corectă, pentru că intervenția terapeutică trebuie să, știți cum este, trebuie să fie formată dintr-o echipă, de un supervisor, de un coordonator, de terapeutul care lucrează cu copilul și așa mai departe, de persoane specializate. Da, și asta este important. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și eu vă mulțumesc pentru invitație. Pentru informațiile pe care ni le-ați dat. Vă mulțumesc și noastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit astăzi. Eu vă dau întâlnire și săptămâna viitoare. Până atunci vă doresc numai bine.